Bună! Acesta este al patrulea videoclip din seria lecțiilor la fizică dedicate celor care vor să susțină admiterea la medicină. În continuarea videoclipului anterior, astăzi o să vorbim despre noțiuni termodinamice de bază. O să începem prin a defini echilibru termic, care este acea stare a două corpuri care, atunci când sunt puse în contact termic, ajung să aibă același grad de încălzire. Vedem acest lucru absolut tot timpul în viața noastră de zi cu zi. Spre exemplu, atunci când noi suntem reci și punem o mână pe caloriferul fierbinte, mâna noastră și noi în sine vom ajunge să avem aceeași temperatură cu caloriferul. Un alt exemplu ar fi dacă am avea două pahare cu apă, unul cu apă fierbinte și unul cu apă rece și le-am turnat unul peste altul, toată apa ar ajunge să aibă același grad de încălzire, aceeași temperatură. Pentru că acest lucru este completamente intuitiv și nu este prea greu de înțeles, o să trecem mai departe și o să vorbim despre principiul tranzitivității termice sau principiul zero al termodinamicii. Am vorbit despre aceste principii ale termodinamicii și în video anterior și o să fac doar o simplă mențiune din acesta și o să zic că aceste principii au fost deduse prin experiență. Principiul tranzitivității termice are două enunțuri. Prima dată, putem spune că dacă un sistem este în echilibru termic cu al doilea sistem și acest al doilea sistem este în echilibru termic cu al treilea, atunci și primul este în echilibru termic cu al treilea. Acest lucru se poate traduce mult mai simplu pe baza acelei relații matematice pe care o știm dintotdeauna, că dacă A egal cu B, B egal cu C, atunci și A va fi egal cu C. Putem să sumarizăm tot acest enunț al principiului tranzitivității termice prin această simplă regulă pe care cu toții o știam de la matematică. Doilea enunț sună astfel. Există o mărime scalară, numită temperatură, care reprezintă o proprietate a tuturor sistemelor termodinamice în stări de echilibru ale acestora, astfel încât egalitatea temperaturilor este o condiție necesară și suficientă pentru echilibru termic. Haideți să luăm fiecare bucățică a acestui enunț pe rând ca să vedem despre ce este vorba. Prima dată ne spune că este o mărime, tocmai prin faptul că ea măsoară ceva, mai exact, ea o să măsoare gradul de încălzire sau răcirea unui corp, dar o să vorbim mai apoi despre acest lucru. Este o mărime scalară, cum ne spune aici. Mărimele pot fi scalare sau vectoriale. Temperatura este o mărime scalară pentru că aceasta nu are o direcție pe care o luăm în calcul atunci când o definim. Pentru a fi mai ușor să înțelegeți, o să vă dau un exemplu de mărime scalară. Spre exemplu, forța este o mărime scalară, pentru că atunci când vorbim despre forță, ea are o anumită direcție. De asemenea, spunem că temperatura reprezintă proprietatea tuturor sistemelor termodinamice, pentru că nu există un sistem termodinamic care să nu fie caracterizat de un anumit grad de încălzire sau de răcire. Noi avem o anumită temperatură, sticla de pe masă are o anumită temperatură și tot așa mai departe. Această temperatură este definită în stări de echilibru ale sistemelor termodinamice. Tocmai pentru că, așa cum am discutat în lecțiile anterioare, noi nu putem vorbi despre un parametru de stare dacă nu există o stare de echilibru. Tocmai prin faptul că în stările de neechilibru, valoarea parametrilor nu va fi aceeași în tot corpul. Continuând, spunem că egalitatea temperaturilor este o condiție necesară și suficientă pentru echilibru termic. Așa cum am zis și mai devreme, echilibru termic se produce atunci când ambele corpuri aflate în contact termic au același grad de încălzire. Așa că, practic, putem spune că temperatura caracterizează gradul de încălzire sau de răcire a unui corp. Sau de răcire tocmai prin antagonizarea sa cu termenul încălzire. Astfel, putem spune că enunțul al doilea al principiului tranzitivității sau principiului zero al termodinamicii este tocmai definiția temperaturii. Așa cum am zis înainte, temperatura este o mărime tocmai prin faptul că ea se măsoară. Dar cu ce se măsoară? Cu termometru, evident. Totuși, acest termometru trebuie să îndeplinească anumite condiții pentru ca noi să-l putem folosi în condiții optime. Astfel, spunem că termometru pus în contact termic cu corpul a cărui temperatură vrem să o măsurăm, trebuie să nu-i varieze sensibil temperatura. Spre exemplu, atunci când tu vrei să-ți iei temperatura, termometrul acela vrei să măsoare temperatura corpului tău. Pentru că știm că orice două corpuri aflate în contact termic o să ajungă la același grad de încălzire, ne punem astfel problema că termometrul ar putea să ne influențeze temperatura pe care noi avem. Astfel, acesta nu ar mai măsura temperatura noastră propriu-zisă, ci ar măsura temperatura modificată de interacțiunea cu acesta.
Puteți să vă imaginați cum ar fi ca atunci când puneți un termometru, acesta să vă scadă sau să vă ridice temperatura corporală cu câteva grade. Acest lucru nu se întâmplă și de aceea trebuie să ne asigurăm de fiecare dată că termometrul nu variază sensibil temperatura corpului la care vrem să măsurăm temperatura. Cum ne asigurăm de acest lucru? Păi termometrul trebuie să aibă o masă mult mai mică decât masa corpului căruia vrem să măsurăm temperatura. Proprietățile sau mărimile termometrice sunt proprietăți fizice măsurabile care variază cu temperatura. Practic, pentru a putea măsura temperatura, ne folosim de anumite proprietăți ale unor substanțe care se modifică atunci când temperatura crește sau scade. Astfel, putem observa palpabil aceste diferențe de temperatură și le putem măsura. Aceste proprietăți sau mărimi termodinamice sunt folosite pentru scările empirice de temperatură. Ce sunt acestea? Păi, scara temperaturilor se stabilește presupunând o relație monotonă, continuă, între proprietatea sau mărimea termometrică aleasă a substanței sau corpului și temperatura. Astfel, presupunem un termometru cu mercur și știm că în cazul lui noi măsurăm practic mărimea coloanei de mercur care va crește sau va scădea în funcție de temperatură. Această creștere sau scădere este liniară cu creșterea sau scăderea temperaturii. Astfel, putem stabili această relație monotonă despre care vorbim între creșterea sau scăderea coloanei de mercur și creșterea sau scăderea temperaturii. Fiecare diferență a lungimii coloanei de mercur îi va corespunde o anumită diferență a temperaturii, prin această relație realizându-se și gradația termometrului. Corpurile sau substanțele folosite în acest scop se numesc corpuri termometrice. Deci, practic, în cazul nostru, mercurul putem să spunem că este corpul termometric pentru că el este substanța folosită în scopul determinării temperaturii. O să vorbim acum despre cele 3 scări de temperatură și o să începem cu cea Celsius, cea mai folosită la noi. Pentru această scară de temperatură am luat în considerare două valori, mai exact valoarea de 0 grade Celsius, care este temperatura la care gheața, apa și vaporii de apă saturați sunt în echilibru la presiune atmosferică normală. Practic, noi știm că la 0 grade Celsius gheața începe să se topească. Astfel, la această temperatură va exista atât gheață, cât și apă, cât și vapor de apă saturați. Definim această temperatură ca fiind punctul triplu a apei, tocmai pentru faptul că toate cele 3 stări de agregare a apei se află în echilibru. Și spunem că acest lucru se întâmplă doar la presiune atmosferică normală, pentru că, așa cum vom afla în următoarele lecții, temperatura de fierbere sau temperatura de topire variază în funcție de presiunea atmosferică. Cealaltă valoare a temperaturii pe care o ia în considerare scara Celsius pentru definirea ei este temperatura de 100 de grade Celsius, temperatura la care apa și vaporii săi sunt în echilibru, la presiune atmosferică normală. Această temperatură poartă denumirea de punctul de fierbere a apei, tocmai prin faptul că la această temperatură știm că apa începe să fiarbă și de asta spunem că apa și vaporii săi sunt în echilibru, pentru că atunci va exista atât apă cât și vapori, dar normal că gheața nu va mai fi pentru că aceasta se stopește la 0 grade Celsius. Scara Celsius s-a calculat luând diferența de lungime sau variația lungimii coloanei de mercur între 0 și 100 de grade Celsius și s-a împărțit la 100 numărul de grade Celsius, tocmai pentru a afla ce variație a coloanei de mercur îi corespunde 1 grad Celsius. O să vorbim acum despre scara Fahrenheit. Aceasta a spus că temperatura punctului a apei este de 32 de grade Fahrenheit, iar punctul de fierbere a apei este de 212 Fahrenheit. Astfel, i-au atribuit diferenței coloanei de mercur dintre aceste două puncte o variație a temperaturii pe scară Fahrenheit de 180 de grade Fahrenheit, astfel că au împărțit această variație de lungime a coloanei de mercur la 180 și le-au dat care ar fi variația coloanei de mercur pentru 1 grad Fahrenheit. Aici avem formula după care putem transforma 1 grad Celsius într-un grad Fahrenheit, tocmai pentru faptul că această variație a coloanei de mercur între cele două puncte este identică, fie că am vorbit despre ea în cazul scării Celsius, fie că am vorbit despre ea în cazul scării Fahrenheit, pentru că depinde doar de variația de temperatură care
este egală. Cum știm că variația coloanei de mercur pentru 1 grad Celsius este variația coloanei de mercur între cele două puncte supra 100 și variația coloanei de mercur pentru 1 grad Fahrenheit este variația coloanei de mercur între cele două puncte supra 180, putem spune că variația coloanei de mercur pentru 1 grad Celsius va fi egală cu 180 supra 100 ori variația temperaturii pentru 1 grad Fahrenheit. De aici valoarea de 9,5, de aici valoarea de 32 fiind atribuită tocmai pentru faptul că la 0 grade Celsius sau la punctul triplu al apei îi este atribuită o valoare de 32 de grade Fahrenheit, astfel când aceste va fi 0, cea în Fahrenheit trebuie să fie 32. Trecem la ultima scară termodinamică și anume scara lui Kelvin. Ea se definește pe baza principiului al doilea al termodinamicii, prescriind punctului triplu al apei valoarea de 273,16 Kelvin. Astfel, acest T egal cu 0 grade Celsius va avea în Fahrenheit această valoare de 273,16 Kelvin. Numim scara de temperatură Kelvin o scară absolută pentru că este complet independentă de proprietățile oricărei substanțe. Așa cum înainte, pentru a defini scara de temperatură Fahrenheit sau Celsius, am dat valori punctului triplu a apei și punctului de fierbere a apei, pe scara Fahrenheit am definit-o pe baza principiului al doilea al termodinamicii, așa cum am scris mai sus. În loc să legem două puncte care țin de proprietățile unei substanțe, mai exact a apei, de a se evapora și de a se topi, am ales să definim scara Kelvin pe baza punctului de 0 absolut și pe baza punctului triplu a apei. Așa cum am vorbit despre punctul triplu a apei, este necesar să vorbim și despre acest 0 absolut. Acest 0 absolut se atinge atunci când valoarea în Kelvin este de 0. Mai exact, acest 0 absolut s-ar atinge când valoarea pe scară Kelvin ar fi egală cu 0. Dar această temperatură nu poate fi atinsă. Mai departe, în carte ne este spus că la această temperatură energia cinetică a particulelor este minimă, dar nu nulă. Trebuie să acceptăm această afirmație și ea este făcută tocmai luând în seamă că temperatura de 0 absolut poate fi atinsă, pentru că în acel punct energia cinetică a particulelor ar fi 0, acest lucru fiind în contradicție cu faptul că orice moleculă se află într-o mișcare continuă și dezordonată. Deci să spunem că așa cum punctul de 0 absolut nu poate fi atins, nici temperatura energiei cinetică, cea a particulelor, nu va fi nulă în acel punct, ci va fi minimă. Aici avem formula pe baza cărei transformăm temperatura din scara Celsius în scara Kelvin. Observăm că pentru că am folosit ca puncte de referință în definiția scării Kelvin punctul de 0 absolut și punctul triplu a apei, atribuind 0 punctului de 0 absolut și 273 punctului triplu a apei, care în scară Celsius avea 0 grade, spunem că temperatura în Kelvin este temperatura în Celsius plus 273,16 grade Celsius. Tocmai pentru faptul că în punctul triplu a apei, când temperatura în Celsius este de 0 grade, temperatura în Kelvin va fi de 273. Astfel că putem observa că variația de temperatură în Kelvin cu variația de temperatură în Celsius va fi egală, tocmai pentru faptul că putem scrie variația temperaturii în Kelvin în felul următor, unde T mare este valoarea temperaturii în Kelvin și T mic este valoarea temperaturii pe scară Celsius. Ca de fiecare dată, pentru cei care vor să susțină admiterea la Centrul Universitar Carol Davila, aveți exercițiile din broșura de la Editura Universitară București, de la complement simplu, cauză, efect și probleme, care se pliază pe lecția explicată astăzi, plus câteva noțiuni din lecțiile anterioare pe care vă invit să le urmăriți. Wow! Ai stat până la final! Înseamnă că chiar îți dorești să iei acest examen. Ei bine, sunt convinsă că vei găsi util și contul meu de Instagram catecolamine.me de atunci. Până una alta, dacă tot ești aici, nu uita să dai un like și un subscribe pentru a vedea când pun următoarea lecție. Spor!